Edi, hai să te schimbi de geacă, că e cald afară. Hai. Ce? Hai să-ți dau geaca asta, că e mai subțire. Aia e foarte groasă, mor de cald la magazin. Vii? Las telefonul. Pune-l înapoi. Da. E al lui David. Pune-l la loc. Și hai aici la mami să-ți dau altă geacă. Nu vii? Hai. Haide, Edi. Hai aici. Edi. Te las acasă. Rămâi acasă singur? Și ce faci singur? Noi plecăm la magazin. Tu rămâi singur aici dacă nu vrei geaca asta. Hai. Dă geaca aia jos. Deschide fermoarul. Ți sete? Vrei să bei apă? Dar e mare sticla. Unde e sticla ta cu apă? Nu știi? Acolo e în cameră. Nu ajungi. Trebuie să tragi de clanță.